Ce te-a făcut să ajungi la ideea că ai nevoie de o ușă nouă? Frig în casă, era scvozniac. Pe urmă era foarte mare gălăgie pe coridor. Deci eu auzăm oamenii de la lift, dar liftul departe. Adică prin capătul coridorului. Și urât era, pur și simplu stătea o tablă acolo, mă nerva. Nu, am zis că băi, trebuie de schimbat. Da, asta îți place? Băi, da, dar păi ne-am făcut-o la comandă, așa cum îmi place mie, așa cum vreau eu, cum am vrut eu. De la calitatea ușii, de la cum se închide, două încuietori, ușa asta e groasă și era tablă, era subțire, culoarea era urățenia urățenilor la aceea, ca finiujela, parcă era roșcat, care n-arată bine. Nu te reprezintă. Alb, puritate. Alb, puritate, da, ca mine. Ai vreun mesaj pentru urmăritorii tăi care vor poate să-și schimbe ușile de interior sau de exterior? Am. În primul rând, oameni buni, schimbați ușa când faceți reparații, nu după. Băieții de la Stesant sunt super faini și au făcut maximum și au putut ca să nu facă așa mare lucru înapoi reparație. Așa de și eu îi mulțumesc din suflet, ei sunt cei mai buni, sincer. Și da, alegeți uși calitative pentru că asta tare mult contează. Să ai o ușă bună în puii mei și izolat, tot. Altfel eu pot să fac acum diferența. Mersi. Mulțumesc. Nu mai zic de la voi ca să vin că e clar, că da, dacă am ales-o eu... Stesant. Acolo găsești toate ușile.